Salutare lumea, eu sunt Stager și azi voi juca Counter-Strike 1.6. Știu că o se vede oribil ecranul, așa că mulțumiți-vă cu atât. Dacă știți programe de filmat CS, să ne dați și mie sau dați-mi Skype-ul, adresa de e-mail, nu știu. Cred că mă duc așa cu SP-ul. Mi-am armura pe mine și mergem. Urâtule și tu. Și tu. Te-am văzut. Au. Go. S-aud glonțele minune. Da. Mă stai că nu merge restart. Bine, deci runda asta a fost la panoramă. De acum încolo jucăm serios. Mă jur că joc serios. Am un pic de lag. Mai bine așa. Ați văzut cum am luat pe ăla? Uite-l și pe ăsta. Ia uite-i pe aia. Nu uitați prost, buții, da? Face ușor. Duc. Dă tu primul. Am să mă sacrific. Știu că am să mor, că m-am dus ca un animal, așa că... I am alive and well. Am întrebare de ce nu merge să apăs pe R să-l încarc. Am un glonț, ce o să fac cu el? Am să trag acolo. Ne. Nu. Și mă cu ăsta. Ăsta sigur se ascunde pe undeva și noi nu-l găsim. Da, l-a găsit. Hai că ți-l-am lăsat ție, adică am vrut să fac asta. Luați, mă. N-ai vrut? Nu-i vina mea. ABP cu Deagle. Cea mai extraordinară echipă. Să vezi cum stau eu și au pe toți pe aici. Da, dacă vin.
Ce aproape sunt de cutie. Da, foarte aproape. Ia uite-i. Ăsta al meu! Bă, uite cum facem noi, ce de ușor de facem noi kill-urile. Restul se plimbă și ei. Poate că da, poate că nu, poate că da. Poate că nu, poate că da, poate că da. Aha. Defusing bomb now. L-am luat. Este, le-am luat bombele. Dar dați-vă mă să dau în el. Oh, double kill. Bă, da, pro sunteți, bă, frate. Intra, mă, pe ca animalele! Albăscu, bă, albăscu, bă. Albăscu, bă. Da, deci m-am... M-a întrebat ceva sora mea și am răspuns. Da. O să-mi apară... O să jucăm așa. Intrăm așa ca niște... This is Sparta! Haide, hai că vă apăr eu. Bă, da, nesimții sunt și ăștia, mă. Vedeți cu ce să jucăm. Cu shotgun-ul. Și cu... Glock-ul. Uite. Ia. Ah, n-ai. Nu am gloanțe. Bă, fata, m-am plictisit de CS. Nu, glumesc. Nu m-am plictisit de el. Mi se scurge timpul, mi se scurge viața. Dum. Haide, bă, dar... Cam asta a fost. Eu am fost Stager și v-am urat. La revedere!